Printre livezi triste, apoi printre munți încărcați cu păduri și cu pariși pline de flori, printre sate cu case risipite, sărace de lemn, nelocuite, și printre locuri încărcate cu pietre uriașe, cu stânci fărămițate. În sfârșit, locomotiva s-a oprit, țipând triumfător, și am coborât. Și din grupul care se găsea pe platformă coboră o femeie negru, care călătorise atât de aproape de mine. Era înaltă, subțire, cu rochia de doliu prea lungă, cu pantofii scâlciați, dar ea nu mergea. Ea plutea peste pantofii ei, care se clătinau pe nisipul grosolan, și deodată întoarse capul și mă privi, cu brutalitate aproape. Una din acele priviri pentru care, cu secole în urmă, o femeie ar fi fost biciuită.
Să nu credeți că am venit să aduc pacea pe pământ. Eu nu am venit să aduc pacea, ci sabia. Pentru aceea am venit ca să ridic omul împotriva tatălui său, fiica împotriva mamei sale. Cine iubește pe tatăl său și pe mama sa mai mult decât pe mine, acela nu e vrednic de mine. Cine iubește pe fiul sau pe fiica sa mai mult decât pe mine, acela nu e vrednic de mine. Te-am știut om greu, secer unde nu ai semănat și adun de unde nu ai risipit. Și temându-mă, m-am dus de mi-am ascuns talentul în pământ. Iată, ai al tău. Destul pentru azi. De ce? Să mai citim. Avem tot timp. Cine mai ascunde azi banii în pământ? Azi banii sunt de hârtie și putrezesc dacă îi îngropi. Astăzi nu mai poate fi vorba de sluga cea rea, pentru că... Oricine ascunde ceva de preț o slugă rea. Și noi toți suntem slugirele și necredincioase. Atunci când... Noi nu suntem slugi. Ce fel de învățătură poate fi asta care face din oameni slugi? Și încă slugile cui? Slugile popilor care știm noi câte parale fac. Trebuie să taci. Să-ți muști limba și să taci. Altfel poți să ajungi ca toți trântorii ăștia care suduie cât e ziua de mare. Trăiesc în păcat. Mai rău ca porcii. Pentru că ei știu că Fiul lui Dumnezeu... Mai moale, bătrâne. Mai moale. Voi mă ascultați pe mine de frică. Și asta e cel mai mare păcat al meu. Pentru că nu sunt decât un om. Ca și voi. Și frică nu trebuie să aveți decât de cel care într-o bună zi va veni pe acest pământ.
Ei! Ești de pe aici de Nădrag? Da, am copilărit pe plarurile acestea. Toți munții ăștia știu pe din afară. Eu sunt orfan. Am fost înfiat de o mătușă care locuiește la Timișoara. O femeie distinsă, cu lecturi întinse, cu un dezvoltat simț al trecutului. Aici m-am întors doar ca să-mi caut de lucru. Chiar ieri, cu un tren. Un decovil, mai bine zis. Un trenuleț. Cu totul inutil. Și cu ce ocazie pe aici, prin părțile astea? Eu sunt un călător. Un vagabond vesel. Care atunci când prinde iarba să sclipească peste... Unde stai? Într-o baracă care... de fapt... Ar fi trebuit să închiriez un pat în baraca auxiliarilor. Asta s-ar fi potrivit cu condiția mea de vagabond liniștit. O profesiune onorabilă, la urma urmei. Dar adevărul e că am cunoscut în garnitura în care am călătorit ieri o femeie înaltă, subțire, cu părul negru, în doliu, o văduvă la urma urmei, și care mi-a câștigat repede încrederea, și care m-a poftit să stau în gazdă la ea, rămas singură, împreună cu o rudă îndepărtată și care dau camere cu chirie. Un lucru foarte obișnuit prin părțile acestea, un lucru cu totul rezonabil și care, dacă ai vrea și dumneata, ai putea... Bineînțeles că aș putea și eu să strecor o vorbă potrivită. Să spun o pilă, cum se spune. Bărbatul ei a căzut într-un accident de muncă cu capul năclăit de sânge. De altfel, un om impunător, cu părul cărunt, care nu se potrivea cu silueta ei ca o tulpină florală. Ce-i cu trâncănelele astea? Te pomenești că ți-e foame. Crezi că nu te-am văzut? Îți scurgeau balele pe guler și ai început să turui fără să te... Niciunele nu ți de foame, băiețică. Toți mai ești aici. Ce aștepți? Nătă, răule, ți-am spus să te car de aici. Tâmpitule, ai umplut mâna de muci. Cară-te. Da, țin minte. Țin foarte bine minte. Era o femeie în doliu, o femeie subțire, înaltă, cu părul negru, cu fruntea îngustă, o femeie tristă care... Țin foarte bine minte. Deși memoria mea nu e cea mai grozavă, dar adevărat, eu nu am memorie. Ținere de minte, cum se spune. Dar nu mă rușinez deloc de asta, dimpotrivă. Aș putea zice chiar că... Da, că mă mândresc cu asta. E poate singura mea mândrie. Nu, sunt un om norocos, un om cu noroc. Și aici, în așezarea asta pașnică, mi s-a dat imediat un loc, un pat. E drept la cucurigul, dar totuși un pat stabil. Un pat destul de ieftin și toată societatea e destul de distinsă. De diversă, aș zice. Începând cu popa asta, cu Arion, care are însă o barbă care îmi place. Avem și liceeni teribili. Orfani lipsiți de tată și care se răzbună pe societatea asta originală, plesnind cărțile de scăunelul ăla șlefuit de generații. O serie de domni distinși, tolăniți pe priciurile lor, numai în indispensabil, cum se zice. Cu șireturile atârnând, fumând din țigări răsucite din foaia de ziar și scuipând artistic drept pe piciorul patului, un lucru pe care eu n-am să-l pot. Și prozeliții lui îmi inspiră mult respect, în primul rând, nu-i așa? Catrina, cu mutra lui drăguță, căruia toți îi spun capră.
Sau tânărul Secoșan, despre care se spune că poartă chiloți de damă, deși... Și Miloia, care e un timid. Și sunt convins că și-a ras mustața ca să fie la modă. Trebuie să-l întreb odată. Foarte serios, dacă știe că cele mai bune alifii pentru un astfel de obiect sunt scăpăul și săul de tuf. Cel mai mult îmi place Onaie, despre care se spune că a omorât o fetiță de 11 ani în pădure, dar n-a fost dovedit. Are însă ceva respingător la figură. Cred că urechile la mari pe care se așează uneori muștele. Cel mai vesel e Mihuț, domnul Mihuț, care are cea mai subțiratică voce de pe glob și e un pușcăriaș autentic, cinstit și despre el se spune că la miezul nopții, în anumite nopți se înțelege, merge împreună cu Arion la râu și acolo îi spală uriașului picioarele, iar acesta îi citește ceva sau îi cântă ceva, nu mai știu, da. Chiar eu am stat într-o noapte, mai bine zis într-o seară, în dosul unei sălci și am... Și domnul Racolța, care a fost aviator, e drept un om puțin cam într-o ureche, dar în schimb nu e așa cât farmec degajă un nu știu ce care subjucă. Sau elegantul Petcu, un ins foarte larg la suflet și dornic de prieteni dezinteresați. E incontestabil cel mai elegant lucrător din baracă. El de altfel nici nu se intitulează lucrător, ci funcționar. Și afirmă că înghite praful de la turnătorie doar pentru că e bolnav de nervi, ceva moștenit din familie, iar doctorii au recomandat munca manuală. Este până acum singurul meu prieten adevărat. Mi-a mărturisit că vine dintr-un mediu aparte. A făcut 2 ani de drept la București și era logodit cu fata unui profesor. Un individ care știa 6 limbi la perfecție. A încercat să treacă granița într-un moment neinspirat. L-au prins la frontieră, l-au bătut grănicerii și l-au sfâșiat cu câinii o noapte întreagă. Apoi l-au trimis la Aiud și apoi aici pentru reabilitare, se înțelege. Și Ștefanovici, care e de departe cel mai frumos și se lasă pe drept cuvânt întreținut de femei. Nimeni n-ar putea bănui cât de pătimașe sunt femeile aici, în acest oraș pierdut în creierii munților. Dovada cea mai elocventă e el, care trăiește cu mai multe odată, cum se spune. Și una dintre ele e într-adevăr o doamnă, soția unui tehnician dental, care obișnuiește uneori, împreună cu negriciosul Ștefanovici, să se piardă printre lanurile de porumb, atât de întinse prin aceste locuri. Și mai are una, o femeie divorțată, mai puțin distinsă, pe care o cheamă Eliza. Acolo doarme adeseori, ea gătește ireproșabil, iar el o preferă pentru că îl spală pe picioare și uneori chiar pe cap cu soluție de lămâi. Ștefanovici însă deștept, are totdeauna și câte o fetiță lângă el. Și la ora actuală, după cât este informat, e cu fata cea mai mare a lui Cărăbaș, directorul adjunct al fabricii. O fată slăbănoagă, care are platfus la mâini, e mai mare decât el și n-are niciun pic de atracție. Dar el spune că o ține lângă el pentru că e fiica tatălui și pentru că o pune să istorisească o serie întreagă de povești intime despre tovarășul și doamna directoare. Sau mai e unul pe aici, unul cu nume comic, Tavițian Pavic îl cheamă. Și mi se pare că dă bani cu camătă sau... povesti că ne-am întâlnit alaltăieri dimineața la marginea dinspre pădure. Cu sigur nu știu. Dacă deprind că sufle o vorbă de țară, auzi. Și pe aici, în hotelul ăsta, mai puțină prietenie cu subsemnatul, că mie îmi place liniștea și aerul curat. Și mai lasă-te de minciunile astea gogonate, că un om mai puțin înțelegător ca mine într-o zi te resfiră. Bine, dar... Crezi că nu-l cunosc pe Ștefanovici? Ăsta are familie grea. Trăiești un picior. Te-ai apucat să-l pictezi cu dame și cu domnișoare. Și vezi dacă te aude Mihuț că-l faci pușcăriaș, îți spune un focos sub fund, trebuie să începi să cânți pe 2 voci. Bine, dar într-un sens eu... Gura, am terminat. Fă-te că ești singur. Vreau să-ți vorbesc ceva, băiatule, dacă nu te superi. Mie? Ce să-mi vorbești mie? Nu ți-e rușine? Nu lași din mână cărțile astea păcătoase cu care te cumpără diavolul. Ei, drăcie, ce? Faceți Sfânta Liturghie aici pe capul nostru? Da. Vreau să te întreb dacă nu simți conștiința încărcată. Dacă nu ai un lucru pe care... Nu, părinte. Am o conștiință ca unui prunc din leagăn. Când s-a întâmplat ceva, te caut, eu vă asigur. Pentru împărtășanie. Alerg eu la sfinția voastră, nicio grijă. Cum vorbești cu el? Cum vorbești cu el care... Dar asta cine a făcut-o?
Ce e asta? Asta e Sfânta Cruce. Și aici, pe aceste pagini, cineva într-o mare nesocotință a zugrădit cu plaivazul tot felul de vorbe și de măscări. Și asta, și asta, și asta, și asta. Habar n-am, părinte. Eu personal nu mă aflam în localitate. Ce ai spus? Ce ai spus? Lasă-l, băicuțule, lasă, nu-ți murdări mânurile cu nemernicul ăsta. Ia te uită. E și crâsnicul pe aici. Domn Miloia, cel fără de Da, picioare. așa. Și creionul ăsta în două culori cu care e murdărită Cartea Sfântă. Acu e, tovarăș, acu e. Ai zictierța fără barbă. Ce ai spus? Cum ai putut, copil nefericit? Cum ai putut? Vai părinților tăi. Vai tatălui tău care n-a putrezit încă bine în mormânt. Ce plictiseală și pe aici. Sunt plutonierul Mateiaș de la judiciar. Aș vrea să stăm puțin de vorbă. Mergem la miliție? Da, domnule. De ce vă speriați voi de miliție? Hai să stăm aici în dosul Baleci. E scârbă de tot afacerea asta. Puh! Sunt sătul până în gât de toată murdăria asta. Bejan îl cunoști? E șeful miliției voastre de aici. E plecat la socri. La raion? La raion? Toți sunt la mare. Unul din ajunți în spital, șeful meu și cu mine care să... Cred că știi că l-am reținut pentru cercetări pe Leca. Maestru de lamă. Ce crezi despre el? E vinovat? Știi că se certase cu el. Dar ia stai, îl cunoști pe Șimonca? Și de când? E cald. De ce țineți închis un om nevinovat? Cine? Leca? De unde știi că ne Toată lumea știe asta, dar parcă pe voi vă interesează ce... Un om ca el nu putea să omoare. De altfel, cine se pricepe cât de cât la oameni poate vedea dintr-o dată că... Ce? Cum? Așa arată un om care ridică brațul împotriva unui munte ca Șimonca. El și cu spatele ar fi doborât lui Caleca. L-a luat prin surprindere și... Și eu cred la fel. Numai că procurorul a dat ordine să fie reținut și a plecat. Probabil... E păcat. Că aici nu este nimeni care să știe să facă o cafea ca lumea. E păcat să fie închis un om nevinovat. Dar, dumneata care ești om cu minte, cu... Cine crezi că este vinovatul? Făptașul. Nu e treaba mea să aflu. Crezi deci că trebuie să fii un om voinic, puternic, care să... Am auzit că seara în dormitor le citești oamenilor dintr-o carte tot felul de... Lucrez aici în fabrica asta de peste 30 de ani. Și le citesc din Cartea Sfântă, din Biblie. Îi învăț ce le ascund popii. Când ai stat de vorbă ultima oară cu Șimonca? Cu Șimonca vorbeam des. Ultima oară a fost sâmbătă dimineață. Ba nu, duminică pe la 2:30. Minți! Minți, domnule predicator! Calci porunca 5-a. Ai fost ultimul om care l-ai văzut în viață pe Șimonca. La niciun sfert de oră după ce ai vorbit cu el, a fost găsit cu capul într-o baltă de sânge. Taci! Nu nega! Ai fost văzut. Îl cunoști pe Mioc? Îl cunosc. E drept că a intrat în timp Ce ce... spune, tovarăș Arion, dacă te-aș ridica așa cum te afli, fără să te lasă ție nici măcar o pereche de ciorapi? Faceți ce vreți. Dar de ce minți? Cum de poți minți? Arion, spune tot.
Nu încerca să învăț. Nu s-a agravat situația. Ce ai vorbit cu Shinoka? Nu-ți folosește la nimic să afli ce am vorbit cu el. E ceva îngropat între noi. Și Monca, fie iertat, m-a lovit până în fundul sufletului. Dumnezeu să se îndure de sufletul lui acolo unde se află. Te înșeli. Aici e vorba de o anchetă oficială. Trebuie să deșerți imediat ce știi, altfel... Altfel? Hai, nu te speria. Te pomenești că ai stofă de martir. N-avem nevoie de martiri aici. Ce crezi, că mie îmi face plăcere tot ce fac? Meseria asta... Să bănuiești pe toată lumea. Să faci fișe, să interoghezi... Atunci ce cauți printre ei? Unde? În miliție? E pe jumătate, e o întâmplare. Și pe jumătate o ambiție de mea. N-am reușit să intru la facultate. Și când mi-a făcut stagiu militar, m-au vărsat la mea ei. Ei m-au găsit capabil și eu i-am crezut. Interesant, nu? Dumneata, Arion, ești ultimul om care l-ai văzut în viață. Da, ultimul. În afara făptașului. Discuția mea cu el nu vă poate ajuta la nimic. E un secret al meu pe care nu găsesc de cuvință să-l împărtășesc proceselor voastre verbale. Dumneata ești un om violent și periculos! Arion, stai, te rog. De ce te porți în felul ăsta? Ce, noi suntem dușmani? Eu sunt dușman? Nu știu. Dar dumneata nu ai măcar curajul să porți haina meseriei pe care o faci. Și aștepți de la mine. Haina mea, uniforma. Păi nu se face și așa destulă vârvă în jurul... Să știi că și asta e haina mea. Am dreptul la ea ca orice cetățean. Ca și dumneata. Arion, de ce te ascunzi în găuacea dumitale? Vrei să spun un secret? Era vorba să fii arestat și eu m-am opus din răsputeri. Și mai mult decât atât, m-am opus chiar să fii chemat în localul miliției, într-un interogatoriu oficial. Pentru că noi aici nu facem decât să stăm de vorbă și dacă te-am jignit, dacă te-am supărat cu ceva, te rog să mă ierți. Eu nu am deloc o natură potrivită pentru meseria mea. Sunt repezit, nu mă pot stăpâni întotdeauna. Și mai vreau să spun ceva. Să știi că nu toți cei care lucrează, care poartă haina asta, sunt ca mine. Unii sunt brutali și cruzi. Și un om cu vederile dumitale le devine în primul rând suspect. Și asta numai pentru că gândesc în șabloane, adică nu gândesc. Și asta nu din lene de gândire, ci din frica de a gândi. Nimeni nu are dreptul de a judeca pe altul. Cine e vinovat și cine e nevinovat. Dumneata trebuie să-ți urmezi misiunea, să-ți faci datorie. Eu nu vă pot ajuta cu nimic. Dar dacă pentru găsirea făptașului trebuie să mă închideți să-mi faceți rău, eu nu mă opun. Eu nu mă opun unui copil. Nu sunt decât un om, tovarăș și plutonier. Și nu vreau nimic mai mult. Nici măcar nu cer să fiu lăsat în pace. Dacă e nevoie de cineva care să-i spășească, mai bine mă las pe mine decât pe Leca. El are familie, copii, casă grea. Nu am nimic cu dumneata, dar trebuie să plec. Dar bine, Arion, dumneata ai fi de acord să... Nu știu ce vrei de la mine. Dar dacă e vorba de moartea celui om pe care l-am cunoscut bine și l-am iubit, deși el nu înțelegea cuvântul meu, nu te pot ajuta cu nimic. Trebuie să merg încet, să pășesc ca cale, cum se spune. E mai mult decât un sfat, e un lucru înțelept. Să merg încet, să pășesc încet ca un om bătrân. Ca și cum aș fi bătrân. Cu atât mai mult cu cât și sunt astfel, da, eu sunt bătrân.
Nu e nicio rușine în asta. Eu m-am născut așa, eu m-am născut bătrân și în consecință trebuie să mă mișc astfel. Acum, când sunt sub supravegherea în atenția atâtora, încet, prevăzător, încât să pot părea demn. Să fii demn e un lucru care impune, demn și puțin distrat. A fi distrat, asta e de bon ton, să nu te intereseze nimic din calea afară, să știi totul dinainte sau aproape totul. Să privești spectacolul vieții cu îngăduință și amuzament, cu un ușor amuzament. Să nu te entuziasmezi pentru nimic. În orice caz, să nu te entuziasmezi. Un funcționar al străzii cu o figură foarte distinsă, cum eu nu voi avea niciodată. Era cât face să iau un bilet, dar ce? Am ajuns eu oare atât de jos? Un noroc care se vinde pe stradă nu e pentru mine. Aș fi de-a dreptul un hoț dacă aș vărâ mâna în borcanul acela cu bilete roșii, galbene, verzi, indigo și violete. Ar fi un semn sigur al neputinții mele, al înfrângerii mele definitive. Să lăsăm asta pescarilor, cofetarilor particulari, femeilor fără ocupație, dentiștilor și militarilor în retragere. M-am oprit doar atât ca să-mi trag răsuflare și ca să nu se observe cât sunt de bătrân și de obosit, nu-i așa? M-am prefăcut interesat de bineînțeles părul alb, sclipitor și basca soioasă a vânzătorului, de haina sa care a văzut zile mai bune, de mâinile sale de pianist. Există anumiți oameni care au mâini de pianist și eu respect pe acești oameni pentru că... Ei, pur și simplu pentru că așa vreau, nu am chef să dau socoteală de orice. M-a oprit o femeie și m-a întrebat dacă nu sufer de ceva. De ce merg astfel, de parcă m-aș clătina și... De ce sunt atât de alb la față dacă nu mi-ar face bine un pahar cu apă? Am privit-o destul de uimit, apoi la repezare i-am spus că sunt în convalescență. Că am suferit de febră tifoidă și că mi-au dat drumul din spital înainte de vreme. Ca să poată pune în locul meu pe patul meu, adică pe cumnatul locțitorului. Interesant, femeia a trecut pe loc cheful să mai ofere primul ajutor și s-a cărat cu oarecare repeziciune care nu i-a făcut deloc cinste. Trebuie totdeauna să suferi de ceva, nu mi-am observat asta. Bolile care nu pot fi numite te pot face suspect în ochii altora, a oamenilor cum se cade. Cine îndrăznește să sufere de o boală necunoscută? Cine are acest curaj? Dacă îi spuneam femeii că n-am nimic, că sunt sănătos tun, m-ar fi privit cu un aer mult mai grav, poate chiar bănuitor și... Nu e bine să te privească nimeni în vremurile noastre cu un aer bănuitor. Va să zic că Sfântul Anton ajută. E un domn respectabil. Probabil că fusese de familie bună, un de, sau cum am spune noi, un fon. Tot prinții ajutau și în biserică. Dar acesta e probabil un prinț popular și mulți, sunt convins, au fost măguliți că erau ajutați de un nobil, pentru că nu e așa. Nu e nimeni indiferent dacă. Dar ce importă? Fiecare găsește fericirea în altă parte. Eu nu sunt făcut pentru biserici. Oricum e liniște, ca și cum te sui pe munte. Sau ai coborât la apă. Da, un râu. Asta e ceva foarte liniștitor. Mai liniștitor chiar decât o catedrală. Ceva care curge neîncetat. Ce bine ar fi dacă, în locul mersului nostru urât, am curge și noi la vale. Dacă cineva ridica ușor tăblia asta dreaptă și plicticoasă ca o tavă pe care stăm și am curge încet la vale, cu arbor, cu case, cu tot, cu cimitirile noastre și cu micile noastre îngânfări care nu sunt decât cârjele noastre. Da, să curgem la vale cu cârjele noastre, cu toate cârjele noastre. Hai, hazi, bătrâne. Umbli după cocoșel, după farfuzele negru că le stă bine la ter. De Paști, bătrâne, de Paști, ai? Frumoasă pildă ne dați nouă generații care vine. Așa ne educați, dându-ne cu palma peste gură. Vorbești prea mult. Sta, du-te, dracule. Te-am pus eu să-mi dai bani? Și ce-i fi vrem sir? Să te codoșesc pe gratis. Mi-ai dat de 3 ori câte 25 și odată 15. Și acum ai pretenție să... Bravo! Frumoasă generație sunteți și voi ăștia care ați dezertat de pe front pentru că se terminase războiul. Ce ai fost? Cavalerist la tancuri. Dacă te aud că sufli o vorbă în fața ei, să-ți ia de la viață. Ce vorbești? Ești așa de curajos? Nu s-ar părea după cum tremuri și nădușești în fața dumneavoastră. Să ești hotărât să mai fii cei nedezvoltați.
puști, cu tinerii elevi, cu viitorii intelectuali ai societății de mâine, care vom lichida până la sânge analfabetismul populației. Ascultă, N-ascult nimic. Să pleci imediat. Trebuie să mă culc. Dacă nu dorm înainte de 12, nu mi se mai refac globulele roșii. Mai vrei una? Trezește-te, trezește-te. L-am găsit pe Licean mort. Pe strada Mureșan. Unde? Pe Mureșan? Dar cum te-ai ajuns acolo? Stai, merg să-l caut pe Arion. Cred că e la Cherla, care are un copil scrântit la cap. Și eu ce fac? Stai aici, vin îndată. Scoală-te și hai afară. E în fund, pe masa din bucătărie. Este grumat. Îl cunoașteți? Cum îl cheamă? Da. E un elev de la liceu de aici, fiul lui Dabici, care a murit în mină. Se împlinesc 2 ani de atunci. Trăia aici în casă împreună cu maică sa Vitrăgă, a doua femeie a lui Dabici. Stați aici. Irina, Să nu vă mișcați. Păi da, Eu mă duc să dau un telefon. Să nu lăsați pe nimeni să intre sub niciun pretext. Pe dumneata te fac răspunzător. Cum te cheamă? Donesie Micula. Nu te miști de aici, tovarășe. Eu alerg la secție, dacă nu găsesc un telefon pe drum. Cine e acolo? Ce aici? Ce faceți aici? noi, a fost urma Liceanu, noi trebuie să păzim casa. Cum? Ionuț? Și cine sunteți voi? Da, da, Rex! dar n-aveți voie să intrați acolo. Rex! Nimeni n-are voie să intre și nici să... Rex! Să mergem, Ioana, să mergem. Altfel se adună multă lume și vreau să merg să mă culc, vreau să mă culc, hai. La o parte, vă rog. La o parte, vă rog. Faceți loc. La o parte toată lumea, faceți loc.
Dorm, dragule. Încearcă să dormi. Hai, închide ochii și găsește-ți odihnă. Nu pot. Iartă-mă, băicuțule, te țin aici lângă mine. Nu te-ai dus nici Hai, la taci, lucru. taci, fi bun. Nu trebuie să vorbești, asta îți face rău. Manu, lasă-mă. Lasă-mă să vorbesc. Asta îmi face bine și mă ajută. Eu trebuie să vorbesc tot timpul ca să... Bine. Nu ți-am povestit niciodată cum am ajuns în cuibul ăsta atât de primitor. În primul rând a fost decovilul care m-a atras. Locomotiva aceasta dezarmată, poenele și satele risipite cu stângăcie. Și cerul acesta al vostru, de aici de sus, care nu se poate compara cu nimic. Trenul era gol. Trenuțul era aproape gol, cu excepția unei societăți foarte bine dispuse, unde se găsea și ea. Mai era un tânăr blond și osos, cu pantalonii bufanți, care cânta melodii populare nemțești la acordeon. Cele două surori Hollinger, Lise și Annie, și el. Pistruiatul, fiul ei sau fiul ei vitreg, cum vrei să o iei. Bineînțeles, ea trona peste totul, ea intangibila, zeița spre care nu îndrăzneam să ridic privirea, apariția aceea în mijlocul nostru și totuși de neatins, pentru că cu toții râdeau, cântau, se clătinau încoace și încolo, doar ea. În sfârșit, mie îmi plăcea cea mai mică dintre cele două surori, Annie, care în timp ce s-a servit masa, o masă improvizată, aproape rustică, pe platforma aceea legănătoare în plin aer, și eu am refuzat, spunând că tocmai mâncasem, mințind, bineînțeles. Ea, Annie, mi-a legat un șervet alb de gât și cu toții s-au prăpădit de râs. Am ajuns apoi pe înserate și încă în gară, în timp ce ea și fiul ei cel pistruiaș au rămas bun, cu oarecare răceală și s-au îndepărtat. Cea mai mare dintre cele două surori m-a întrebat dacă am la cine să noptez. Bineînțeles, am răspuns eu aproape indignat. Sunt așteptat la familia Hoinic. Hoinic? A întrebat ea cu o ușoară mirare în timp ce ieșeam din mica gară. Nu cunosc. Cum se poate? Am replicat eu cu oarecare timidă indignare. E un om cu totul respectabil. A fost administratorul sanatoriului Marila mai bine de 20 de ani. A avut, sau mai bine zis, are 3 fete. Cea mai mare s-a măritat undeva în nordul Moldovei, iar celelalte două, care au urmat cursurile unei școli de menagerie și arte frumoase din Oravița, au rămas nemeritate și scot bătrânului Hoinic sufletul, deși el a avut cele mai bune intenții. Dar cine ar fi putut bănui ce o să vină? Cine ar fi bănuit că se vor duce atât de repede ca leași, ca cele două batoze, întreaga dot a celor două domnișoare atât de bine pregătite pentru măritiș? E drept, numai pentru asta. Și acum ele îi fac viața un infern și gurile rele susțin că își găsește uitarea în alcool, ceea ce e evident o calomnie, pentru că un bărbat atât de distins, atât de bine păstrat, care, aș zice... Am ajuns în fața porților, peste care atârna o firmă mică, foarte frumoasă, pe care scria "Executăm porți din fier". Și am fost invitat cu multe menajamente să dorm în bucătăria familiei Hollinger. O încăpere mare, luminată toată noaptea de lună, ca o biserică. A doua zi, când tocmai mă pregăteam să îndeplinesc unele munci mărunte folositoare pe lângă casă, sub supravegherea atentă a doamnei Hollinger, o femeie cu mult suflet, am fost căutat de Dan, fiul ei. "Ce faci, bătrâne?" m-a atacat el. Leneș, ca totdeauna. Vino cu mine, am un comision pentru tine." Evident, nu-l puteam refuza și m-a condus acasă la el într-un șopron bine întreținut, unde se afla o barcă, o sandolină, pe care se pregătea să o pună la punct pentru vânzare. Am ajutat, evident, am ciocănit-o, am uns-o cu catran, am vopsit-o în culori moderate și apoi, ridicând-o voinicește pe umăr, am dus-o pe malul Gârve. Acolo, se pare, trebuia să vină un oarecare Racolțea, fost aviator, un amator serios. Racolțea se afla însă la locul de întâlnire deosebit de elegant, de o eleganță căutată, aș zice, dar care mi-a lăsat o bună impresie și târgul s-a încheiat repede. Dumneata nu ești cumva din Moldova, din jurul Bacăului? N-are născut pe teritoriu necunoscut. Are origine necunoscută.
Ei, facem târgul, vreți andolina? Bineînțeles, doar suntem oameni de onoare, ce mai întreb. Vreți să desprind puțin bagheta ca să vedeți felul în care e prinsă pânza? Din cauza apei în unele locuri s-a cam răs de rugină. Nu mă interesează. Cât cer pe ea? Ce are face cât cer? Parcă dumneavoastră îmi dați cât cer. Era vorba să vă interesați cât costă o barcă în condițiile astea. N-am avut timpul necesar. Te rog să-mi comunici dumneata prețul. 4.000. Deși trebuie să vă atrag atenția că nu face nici jumate banii ăștia. În primul rând, barca nu-i nouă. Am revopsit-o și am smolit-o chiar în dimineața asta, împreună cu tânărul ăsta de nădejde. Prindea apă și mă tem că va prinde și de acum înainte. În afară de asta... Să terminăm cu asta. Poftim banii tine. Și pe unde vreți să o folosiți? Că pe aici apa a scăzut simțitor și... Deocamdată o țin fără să o întrebuințez. Aha. Ați vrut doar să investiți bani în ceva? Dumneata ai zburat vreodată, tinere? Da, eu am copilărit într-un oraș ca acesta, care avea însuși o școală de zbor fără motor, aflată sub conducerea capitanului Scorță. Scorță? Da. Nu cunosc. Și ea spune, ce ai pilotat? Icar 1, Icar 2, Crani, Luna. Ce ai pilotat? Nu, eu n-am urmat decât gradul 1. Mai ții minte comenzile? Timpii de zbor? Ce aveați acolo? Samdouri sau cabluri de oțel? Aveam și una și alta. Mai ții minte? Decolare, declanșarea, viraj pe stânga și... De la gradul 1. La coadă gata, în față gata, drumul. Ți-au dat pe mână un Icar? Da. Te vezi? N-ai făcut cursul. Mai bine. Aviația e o porcărie goală. Cu ce crezi că m-am ales eu? Și eu sunt unul cu noroc, favorizat al sorții. Sunt un funcționar tineri. Am ajuns în sfârșit un funcționar. Da, dar pe vremuri a fi funcționar era mare lucru. Era aproape carieră. Te interesează, văd, moravurile de altă dată. Eu am un fel de cult pentru trecut. Mă refugiez mereu în trecut. Da, dar nu în trecutul dumitale. Eu nu am trecut. Și apoi ce? Trecutul meu poate că ești dumneata. A fi funcționar altădată era un lucru demn, râvnit de mult. Astăzi nici nu se mai spune astfel, ci scrip sau vreun alt termen nenorocit. Și oricum suna mult mai bine decât tehnician. Dumneavoastră nu sunteți tehnician? Ba da. Sunt încadrat pe un post de tehnician. Sunteți căsătorit? Bineînțeles. Ce credeai că fac un cuib ăsta împuțit? Mă ajut să duc asta? Da? Dar dumneata? A, eu? Nu, mie mi s-a recomandat să vin la munte. În afară de asta, eu am un frate și... Adevărul e că suntem frați vitrești din același stat. Pe el îl cheamă Flaviu și s-a căsătorit aici cu o fată de familie bună și... Totul mergea ca pe roate când odată primesc o scrisoare de la el în care mă imploră să vin imediat aici pentru că a fost... Da, a fost părăsit de soție și nu suportă singurătate. Bineînțeles, m-am făcut forte și am sosit, dar... În curând mi-au ajuns unele zvonuri la ureche, zvonuri neplăcute și care puneau în umbră reputația fratelui meu, un om atât de echilibrat, de onest și de harnic. Da, într-adevăr, onest. Ceva în legătură cu bărbăția sau cu lipsa sa de bărbăție, mă rog. Fiind frați buni, era pericol ca această tristă reputație să se întindă și asupra mea și... Nu vă puteți da seama cât de mult atrage un zvon de acest fel. Femeile și mai ales fetele tinere atât de ispitite de viciu. Taci. Despre astfel de lucruri nu se vorbește. Învață să fii bărbat, tinere. De altfel, nu știu, dar ceva mă face să cred că nu ai niciun fel de frate pe aici. Și toate astea pe care mi le-ai înșirat. Și multe alte. Auzi, băiatule? Lila, și cu mine te așteptam cu masa. Nu ți-au spus nimic, eh? Nu vrei să vii? Ba da. Auzi, fostul ăsta aviator Racolțe e un tip foarte distins. Uite ce mi-a dăruit. O casetă de vânătoare ce reprezintă o vânătoare de căprioare cu toate accesoriile, căptuștă cu satin mov și are... Palavre. A, nu? Mi-au arătat și
Mi-au arătat și pozele acestui unghi artist. Micro, tovei, copălărie de vânătoare și pantaloni bufanți. Doare? Nu. Ia înainte. De ce? Hai, ia înainte, nu mai întreba. Nu te merge înainte. N-am vrut să te lovesc așa de tare. Hai, lovește-mă și tu dacă crezi. Hai, lovește-mă, nu-ți fie Nu, nu mă doare. Mai mult m-am speriat decât. Lașule. Și tu un lașul mincinos. Un individ de altfel destul de periculos. Îndrăznesc să spui că nu te-a durut atât de jos, poți să decazi. Faci pe manieră atunci pe băiatul de familie bună cu mine. Dar de fapt îți bagi joc de mine împreună cu alții. Asta numai pentru că nu am tată și... Nu e adevărat. E prima oară. Eu... Gura! Să nu îndrăznești să o iei la goană că te ajungi și te calc în picioare. Pune jos caseta. N-auzi? Jos! Au! Ticălosule, de ce-l bați? De ce dai în el? Nemernicule, crezi că nu te cunosc? Stai, am uitat caseta. Doamna Davici, îmi dați voie să vă prezint pe... Nu, bine. Să intrăm dacă n-aveți nimic împotrivă, stimată doamnă. Dumneata tovarăș așteaptă aici, dar nu chiar în fața casei, ceva mai încolo. Poftiți, vă rog. Cum trebuie să interpretezi aceasta, tovarăș Alexandrescu? Vreți să mă interogați sau... Poftim, vă rog. Intrați. E a treia oară, dacă nu mă înșel, că am fost nevoit să vă deranjez în ancheta morții tragice a fiului dumneavoastră Vitrec, stimate doamnă. Și aș fi foarte bucuros Mă dacă... iertați, v-aș ruga să-mi prezentați pe domnul care vă însoțește. Mă scuzați, e vina mea. Tovarășul e de la miliția regională și conduce ancheta de aici. Nu numai în cazul în care vă privește. Deci, vă avertizez cât se poate de serios că situația dumneavoastră nu e deloc ușoară. Și să știți, stimată doamnă, noi n-am vrea deloc să stârnim o vâlvă în oraș, cu atât mai mult cu cât aceste două crime urmate atât de repede una după alta, fără niciun mobil aparent. Deci, în orice caz, spiritele sunt agitate, multă lume nu mai merge la lucru, în special femeile, atât timp cât criminalul nu e prins. Panica, da, nu e mult spus. Panica, teroarea chiar care domnește în oraș, nu se va micșora. În sfârșit, avem ordin direct de la București, ordin strict, de a rezolva cât mai repede toată... Ce doriți de la mine? Știți foarte bine, doamnă, și vă repet, e vorba de timpul în care s-a comis crima. Și dumneavoastră ați lipsit. Dar v-am mai spus. Am fost la biserică câteva minute, la o croitoreasă unde am stat aproape jumătate de oră. Și pe urmă, cum era încă timp, am intrat la film. Îmi pare rău că trebuie să vă contrazic, doamnă. Nu ați fost la film. Dar bine, v-am dat detalii, v-am povestit tot filmul. Caserița mă cunoaște și... N-ați fost la film și vă rog să mărturisiți deschis unde. Cum adică mă faceți mincinoasă? Cum îndrăzniți? Lasă comedioara asta, drăguțo. Inventează altceva, mai vezi. Nu vezi că ne plictisim? De o săptămână induce în eroare organele de anchetă. Doar și-au fost prea îngăduitori cu dumneata, altfel... Altfel? De ce nu ai suflat o vorbă de amantul dumitale frumușico? Cu mine conversezi acum, lasă-l pe tovarășul procuror. Uită-l. Unde e Roșca frumușico? Roșca? Ce aveți cu el? Asta ne privește pe noi. Dumneata să ne spui, porumbițo. Nu vă permit să-mi vorbiți în felul acesta. Tovarăș Alexandrescu, vă rog să-i puneți în vedere... Foarte drăguț. Simpatică. Extrem de simpatică. Unde ai fost după film? Am stat pe o bancă în părculețul din spatele bisericii catolice. Minți, păpușico. Nu erai singură. Erai cu un bărbat.
Nu, eram singură. Cu cine erai? Hai, porumbiță. Hai. Eram singură. Minți. Minți mereu cu nerușinare. Hai să dai de bucluc, stimată doamnă. Hai să putrezești în temir ce pușcărie. E a doua crimă întâmplată în decurs de 10 zile într-o localitate ca asta. La București s-a ordonat... În sfârșit, asta nu te interesează. Hai, papușico. Hai. Dai drumul, nu mă decepționa. Nu mă face să... să-mi trebuințez forța cu tine. Femei ca tine... Tovarășe procuror, vă avertizez că nu admit acest limbaj și această... Mai cineva în casă? Da. Au venit aseară pentru mormântare. E unchiul și mătușa fostului meu soț. Un fel de bunicea lui Dan. Ești frumoasă, madame. Zău. Acum, pentru că am rămas singur, pot să-ți spun că eu, în locul lor, nu te-aș fi lăsat liberă. Aș fi preferat și eu. Astfel nu eram la îndemâna oricui. Te înșeli. Nu trebuie să te încrezi prea mult în dreptatea absolută. Ar trebui să ne ajuți. Ancheta noastră îți dăunează foarte mult. Să știi că femeilor pe care le iubesc nu le spun madame, păpușico, porumbițo, cum îți spun ție. Vede. Acum, pentru că am rămas singuri, pot să-ți spun și altele. Lasă-mă! Vino încoace. Vino înapoi, Erișara. Spune-mi, ai vrea să te închid? Te-ai simți mai în siguranță, nu? Da. Ce-i cu Roșca? De unde îl cunoști? O cunoștință din copilărie de la Oșova. Am fost colegi de liceu. Era fiul unui librar care... în casă. Nu. Nici nu vroiam să-l văd pentru că... Minți. A fost văzut intrând la tine în casă în câteva rânduri. Eu i-am interzis să vină. Poate venea la Dan. Se cunoșteau. Ce voia? Să se însoare cu mine. E a doua oară că a Și venit noaptea? aici, deci... Nu cumva să strecura sub plapuma doamnei Irina. Nu cumva tânărul vă incomoda. În oraș, știi ce se spune? Că nici moartea domnului Dabici nu ar fi foarte... Ce mărșăvie! Ce vor oamenii aceștia? Nu mai există un rest de decență, de noblețe. Decență. De asta ai hipermanganat cu 14 luni în urmă. Oh, și asta. Ce vrei? Ce vrei în definitiv? Eu? Știi ce vreau? Nefericită. Tovarășe procuror! Tovarășe procuror! Nu-ți place că suntem singuri. Procurorul e sub ordinele mele. Atât timp cât ești amestecată în... Crezi că mă duci și pe mine de nas ca pe... Ori ești amestecată în crimă, ori încerci să ascunzi pe cineva. Spune-mi, ce ai făcut între 9 și 11 și jumătate? Trebuie să mă culc cu tine ca să aflu. Cine îți dă dreptul să vorbești astfel? Știi că n-ar îndrăzni să intre nimeni aici. Chiar dacă noi doi am... Tovarășe procuror! Domnule Pascariu! Domnule Pascariu, vă... Au! Ah! Ce ți-e rău? Știi că ei sunt dincolo. Sunt dincolo și ascultă. Dar n-ar intra aici, chiar dacă te-aș omorâ. Să fie chiar așa de simplu. Chiar așa. El vă împiedica și voi v-ați suprimat. Pe cine? Pe cine? Știi că am venit ieri cu mașina ore întregi prin praf, prin hârtoape. Nu mai să te văd. Și domnul Alexandrescu, cu manierele sale dinainte de război... Da, el îți spune dumneavoastră și vă rog să mă scuzați și e delicat. Asta are să-ți sărute și mâna. Îți cere mereu permisiunea. Iar voi cu cât... Proasto. Eu sunt singurul care mai crede în nevinovăția ta. Noi doi am rămas. Eu, măgar bătrân, și tu, târfa sensibilă cu complexe. Taci. Taci.
Ce? Ajungem și la intimități cu doamna neprihănita. Da, recuzita e foarte. Dar acolo lângă sângele acelui copil, cine știe, ați fost în stare să vă și împerecheați cât era cald încă. Ce murdărie. Unde e roșca nenorocită? Că te leg de masă cu propriul tău păr. Mergem, vii cu noi. Dar nu pot așa, să merg cel puțin să anunț. Nu mai pot. Nu mai merg. Dingo! Aici! Bravo! Bravo, Dingo! Hai! Uite ce noapte! Ce noapte! Ce te-ai oprit? Ți-e teamă de noi. Crezi că vrem să-ți facem vreun rău, mititico? Ce lună superbă. Apa trebuie să fie caldă, nu crezi? Ai făcut vreodată baie noaptea în râul ăsta, Irina? Eu am făcut. Bravo. Bravo. Rest. Formidabil, nu? Bravo. Dingo, lasă! N-ai nimic. Ai căzut pentru că erai slabă. Ai văzut ce slavă ești, madame? Și vrei să te opui justiției, să te opui nouă. Nu vreau nimic. Nu vreau nimic. Nu știu unde e Roșca, jur, nu știu unde e nemernicul ăla. Blestemat să fie în ziua în care a... Ai fost cu el vineri seara. Nu, n-am fost, v-am mai spus. Ce faci? Plângi. Da. Toți suntem niște păcătoși. Numai că tu ai ucis. Nu! Ce? La ce oră te-ai întors acasă? Nu știu, n-am ceas. Cu câteva clipe după ce lumea... Cu cine erai? Erai cu un bărbat. Ai fost văzută, nefericitul. Vrei să stăm până dimineața aici. Era un bărbat elegant, înalt, care te-a condus până în fața porții. Nu e adevărat. Mai adevărat! Inconștientul. După ce vă bălăciți de o săptămână în murdăria și sângele ăsta. După ce? Știi că procurorul are în buzunar de 3 zile ordinul tău de arestare. Știi? Te-ai bucurat, nu? Te scapi de oameni, de vecini, de gura orașului care te-ar sfâșia dacă... De noi. Dar rușinea. Nu te gândești? Nu e singură și fără minte.
rușinea. Nu e nicio rușine. Ce rușine mi se mai poate întâmpla mie? Mai bine închisă. În felul acesta nu mai aduc nenorocirea pe capul nimănui. În felul acesta ajung singură. Definitiv singură. Singură. Dacă vrei să rămâi singură, dă-te cu capul de pereți. Taie-ți gâtul și lasă-ne în pace. Scoală-te și stai drept în fața mea, nemernico. Faci pe sfânta pe malul mării cu mine. Vrei să te las aici cu picioarele în apă și cu câinele, iar eu să mă duc să mă culc. Știi că n-am dormit de 3 nopți din pricina scărnăviilor pe care le faceți pe aici. Crezi că m-aș coborî să te lovesc? Dingo! Să mergem, să nu ne prindă dimineața aici. Nu! Vreau să spun. E adevărat, eram însoțită. Asta și explică de ce nu eram acasă. Deși am ajuns atât de târziu, mult după ce... Da bine, doamnă. De ce a trebuit să ajungem până aici? Cu cine erați? Cu Roșca. Ce s-a întâmplat? Înainte de a mă întâlni cu el în oraș, m-a căutat acasă. Mi-a spus că, spre surprinderea lui, nu era nimeni. Dar ușa de la antreu era deschisă. A intrat și în sufragerie. A strigat, dar n-a răspuns nimeni. Asta înseamnă... Da, da. Asta înseamnă că băiatul era mort deja. Da, dacă nu... Dacă îi să dăm crezare... Nu! E o monstruozitate ceea ce vreți să... Roșca e poate un teribil, un nonconformist, cum se spune. Dar în niciun caz el nu se poate coborî la un lucru atât de abject. Dumneata știi că în afara curtezanului dumitale, Roșca asta, a mai fost cineva în casă? În același timp, sau aproape în același timp. Și ce ciudat. Tot un fel de admirator al farmecilor dumitale. Un fel de... Cine? Cine? Cum cine? Mă întreb pe mine. Nu-l cunoști, nu? Cine? Nu știu. Poate. Dacă ești într-adevăr nevinovat, atunci a mai fost cineva. Poate. Poate. Ce faci, tovarășe plutonier? Te credeam la raion. Să trăiți. Sunt în trecere prin localitate. Ce vorbești? Am auzit că ți-ai dat și demisia. Nu prea ești de acord cu felul în care conduc ancheta. Nu, nici pomeneală. Mai degrabă aș putea să spun că nu sunt de acord cu prezența mea în această anchetă. În general, cu prezența mea în toată această... Hai, lasă procesele astea de conștiință. Dumneata ești infiltrat de prea multă literatură. Se poate. Dar literatură bună, dacă îmi permiteți. Ai vorbit cu Borcănescu? Da. Amândouă echipele sunt plecate pe traseu. Nu are decât o singură șansă să coboare spre subcetate. N-are nicio șansă. Pentru că o să fim și noi pe acolo. Ce zici, tovarășe plutonier? Vii cu noi să vânăm fiare? Îmi pare rău. Eu sunt doar în trecere. De altfel mi-am dat demisia la raion. Așa că oricum, în timp, eu... Demisiile le primesc eu, tovarășul. Și deocamdată pe dumitale nu o primesc. Până una alta, te-am propus pentru școala de ofițeri. Deși asta n-are nicio legătură. Peste o jumătate de oră să fii gata. Plecăm. S-a înțeles? De aproape ora
5. Argintul ai lui trebuie cel mult o jumătate de oră să ajungă la stână. Ai comunicat să se oprească la bariera de stânci? Bineînțeles. I-am comunicat în tocmai ordinul dumneavoastră. Dumneata te postezi de acum înainte în față, lângă Gore. Da. Și nu permiți nimănui să avanseze. Să trăiți. Soldat, la mine, fuga marș! Unde-i plutonerul? Nu știu, să trăiți. Cred că e în față. Nu e în față. E în spatele tău. Îl aștepți aici și nu te dezlepești de el. Înțeles executarea? Înțeles, să trăiți. Răspunzi de el. Ce rămâi în urmă, plutoner? Vrei să te pierdem? Hai, grăbește pasul. 1, 2, 1, 2. De ce mergi așa fără chef, Mateaș? Te pomești că ești vreun slăbănor? Sau nu crezi în justiția noastră? Și una și alta. Alergăm după nălucă. Da? Crezi că nălucile se ascund la stână? Până mâine dimineață am să fac praf toate speculațiile tale. Da. Ce zici? Da, se poate. Și pe mine odată cu ele. Nu ți se pare că pentru un subaltern ești prea nemulțumit, plutoner? E un subaltern bun. Eu sunt un subaltern prost. Da, ești un prost subofițer, Mateaș. Dar un bun anchetator. Prea bun. Mai bun decât mine. Eu sunt un soldat, un bun soldat. Singura mea calitate. Ceea ce tu n-ai să fii niciodată. Credeți că mai avem nevoie de soldați în anchetele civile? Da, poate ai dreptate. Un soldat ca mine nu mai are ce căuta aici. Se pare că ești orășan, Mateaș. Nu prea place să faci plimbări, Mai ales pe o ploaie ca asta. Care aruncă de romatism și bobotă. Hai să nu mai rămâi în urmă. Nu e stâna, e pustie. Agent care a ajuns aici în jurul orei 10 și jumătate o supraveghează de atunci. Am găsit doar un băiat de vreo 20 de ani care e sus de 2 zile. Le-a adus ciobanilor sare, tutun și ceva alimente. E nepotul baciului. Ei sunt cu oile tocmai jos, spre Păpușa. Declară că n-a văzut și nu cunoaște pe urmărit. Ce facem? Coborâm cu toții la stână. Nu, oamenii sunt epuizați. Vă întoarceți. La vreo jumătate de oră pe versantul estic se află stâna ciobanului, unde găsiți oameni, loc de dormit și alimente. Și dumneata? Eu rămân aici împreună cu Gore și cu câinele. Vreau să verific ceva. Pregătiți-vă de plecare. Până la stână comanda ia plutonerul Argint. Executarea. Am înțeles. Tovarăș comandant, permiteți să... Ce dorești? O clipă. Aș vrea să rămân cu dumneavoastră, dacă permiteți. Nici nu mă gândesc. Nu te uiți în ce hal ești, plutoner. Ce vrei, să te cară în cârcă? Du-te la stână, bea lapte cald și visează ceva frumos. Și în contul meu. Oricum, șanse prea mari să-l prindem nu avem. De altfel, nici nu-i combinația dumitale. Nici nu crezi, mi-ai spus-o chiar dumneata. Eu și călăuza rămânem în pădure. Îmi place să dorm la aer curat.
Mi-ai omorât câinele. Șorcule! Nu l-o fi! N-a omorât el! Mișcă! Crezi că era nevoie de dumneata ca să-l aperi pe ticălosul ăsta? De asta te-ai întors. Fă-mi așa cort. Adu ca-ți și 2 lopeți pentru groapa câinelui. Nu știu ce ești dumneata sau eu, dar el e un erou. Un erou și nimic mai mult. Tovarăș, cred că cel mai bun lucru... Nu vrem discursuri. Deschide geamurile. Lasă geamurile. Ticăloșilor, vreți să vă faceți mendrele? Nu vrea nimeni să deschidă geamurile. Du-te acasă, Catalince. N-ai ce căuta aici. Ce vreți, fraților, de la omul ăsta? Vreți să... Pasca asta aranjează procuratura. Sau chiar... Chiar cine? Tovarăș, trebuie să respectăm orele de odihnă. Cine vrea să asculte Biblia, să meargă la biserică și la pop. I s-a atras atenția tovarășului Arion. Cine a atras atenția? Cine? O să spun eu cine. Tovarășul Șimonca, secretarul organizației de partid. Tovarășul Șimonca trăiește. Zvonul că ar fi murit e o absurditate. E adevărat. Șimonca săracu a vorbit cu mine. Dar ce am vorbit? Ia te uite ce mai popă delicată avem în parohia noastră păduchioasă. Îmi pare rău. Fiți buni. Vă rog să înțelegeți. Dacă te caută cineva bine sub cojoc, dă de o coadă groasă de lup, vărgată și stufoasă. Oameni buni, de ce nu vrea să ne spună ce a discutat cu Șimonca? La numai un sfert de ceas înainte de a găsi omul cu capul plin de sânge. Hai, schimbăm acazul. Mai bine te făceai actor. Am auzit că ești frumos. Sunt. Dacă vrei, poți să-ți dau și o fotografie. Dă-mi-o mie. Dar retușată.
Am acasă 2 căței și vreau să-i fac să turbeze. Mai e ceva, tovarăș. Oare n-a observat nimeni o foarte curioasă coincidență? Tocmai în ziua în care a fost sugrumat băiatul lui Dabici, Evlaviosul nostru Popă l-a lovit aici în dormitor. Numai că... L-a lovit? Cum îndrăznești o minciună așa de... Ticălosule, ridici ochii tăi de... Lături. Lături la care nici... Miloia! Să taci, Miloia. Ești mai rău decât cel care hulește. Du-te. Du-te și îngrijește-ți gârietura. Nu mai arăta la lume. Nu fi fățarnic. Eu fățarnic, băicuțule, eu care pentru tine o să-mi tai și amândouă mânurile. Hai, tovarăși, să plecăm, să plecăm. Pe tovarăși din schimb îi rog să treacă la loc. Ceilalți să se ducă pe la casele lor. Să lăsăm oamenii de aici să se odihnească. Hai, tovarăși. Hai, tovarăși, hai. Vrei să intri? Ți-e rău? Bine. Atunci hai să mergem. E lume mult aici. Să mergem să ne odihnim de lume. Sunt obosit de lume. Ce am făcut în toată viața asta mea? Am apărat de diavolul de mine, de rău de mine, de firea mea repezită. Când am împlinit 18 ani, cineva a vrut să mă lovească. Eu l-am prins de mână cu atâta tărie încât i-am rupt brațul. Asta m-a speriat deodată atunci și mi-a fost frică de omor, de firea mea aprinsă și am încercat să împrăști în jur blândețe și iubire. Am împrăștiat blândețe și iubire așa cum presar gunoiul peste un loc uscat. Gunoiul cel gras, binefăcător și plin de viață. Și acum uite ce a răsărit. Sângele lui Șimonca. Omul acela care nu se temea de nimic. Ai văzut? Toată viața mea am vorbit uitându-mă în sus. Ideile mele frumoase, principiile mele frumoase, strigate cu fața în sus. Ce folos! Și din vorbele mele, din principiile mele s-a născut o bălărie. Din ideile mele a ieșit acest monstru. Asta e copilul meu. Asta e rodul credinței mele. Crima. Prin gura sa baloasă vorbesc gândurile mele. Gândurile Domnului. Care domn? Ce fel de domn? Era domnul cerului, al cerului albastru și curat, al dorinței de a ajuta omul în nefericirea sa, de a-l face mai bun, mai omenesc, mai aproape de el. Și deodată în numele lui, al Domnului, au fost uciși oamenii. Nu ajutați, au fost chinuiți oamenii și îngenunchiați, împinși în murdărie și în animalitate. Nu ridicați la ceea ce era dumnezeiesc în ei, ceea ce e dumnezeiesc în mine și în tine. Ia du-te, dracului. M-am săturat să te scot de prin birturi, m-am săturat până în gât de toate porcările. Ce-a mai rămas în mine, dacă a fost vreodată. Ăsta e blestemul meu. Acum văd bine. Văd cu atâta limpezime de parcă aș sta să mor. De parcă mi-ar mai sta doar un ceas sau două înainte. Blestemul de a fi întors capul de la oamenii ce stau sau se mișcau lângă mine. De la adevărata viață care poate e mai nemuritoare, mai adâncă decât celelalte. Am privit în sus, am scos pe gură fraze și vorbe, principii din cele mai omenești, strigăte de pace și omenie. Și mâinile mele ucideau în vremea asta cu răceală, cu cruzime. Mâinile mele au schimbat viața de aici curată, frumoasă, într-o cloacă. Odată, de două ori, de câte ori. Tot mai însetite de sânge, tot mai hulpave. Copilul acela orfan nevinovat care se apăra de singurătate în felul lui. Și munca, aspru, dar drept cu oamenii, care au lăsat o familie grea și mare în urmă. Și asta numai pentru că îi se părea că nu e bine să citesc din Biblie oamenilor. Poate avea dreptate, poate greșit. Și eu m-am dus nemernicul de mine la el și am spus lui ce am vorbit cu Șimonca. Nenorocitul de mine. Mai bine le spuneam lor,
milițienilor de care m-am ferit decât lui. Mai bine ție care nu auzi decât pe jumătate vocea mea. Vocea mea care se stinge în urechea de săptămâni. Și băiatul acela fără tată, numai pentru că mi-a măzgălit Cartea Sfântă. Noi ne închinăm hârtiei și culorii literelor sau acelui altar nevăzut care putește peste orice carte. Și atunci ce dacă băiatul a... Vai, vai de cel care își face dreptate singur. De cei care omoară în numele păcii și iubirii de oameni, în numele iubirii de aproapele nostru, de tovarășul nostru. Vai de ei și de noi. Unde-i tot ce-am clădit, ce-am crezut? Unde-i clădirea mea de fum și de gânduri? Ce nu mai cunoaște, ce nu mai vede. Uite, aici stau eu cu tine. Eu, uriașul cu picioare de lut, și tu, copilul zâmbitor și slab de minte. Câtă vreme ai să mă porți în mintea ta cea lunecoasă? O lună, o săptămână, un an? Un an. Uite, a și trecut un an. Băicuțule, dar cum poți? N-avem ce vorbi. Du-te și te predăm. Arată deja cum ești, acoperit de sânge. Murdar de sânge până în albul ochi. Cum vorbești așa? Amândoi au batjocorit cuvântul Domnului. Au hulit și au îndrăznit. Netrebnicule, ai îndrăznit să-l înlocuiești pe cel care face dreptatea. Du-te și te preda, altfel te duc. Cum, băicuțule, dar nu m-ai învățat tu? Nu sunt astea gândurile tale. Eu nu te-am învățat să omori. Nu-i omor ce-am făcut, băicuțule. E pedeapsa pentru cel ce îndrăznește. E urgia Domnului care prin mâna ta așa mea pedepsește pe cel care... Ticălosule, încerci să acoperi crima și omorul cu cuvinte despre adevăr, dreptate și iubire de oameni. Îndrăznești. Tu m-ai învățat. Eu sunt rodul învățăturii tale. Așa arată, băicuțule, ori vrei, ori nu vrei, ideile și vorbele tale. Nu e adevărat. Minți. Eu n-am făcut rău unui animal. Eu n-am făcut rău... Nici nu era nevoie. Unde a căzut cuvântul tău, semănătorule? Uite-te la mine. Eu sunt rodul cuvântului tău. Eu sunt puterea lui. Iar dacă ai să te împotrivești, visător nenorocit, idealistule, vrei acum să te lepezi de mine? Toată vremea vorbeai ca un lunatic, umblai cu ochii deschiși ca în somn. Eu am îndeplinit în viață cuvântul tău, cuvântul Domnului. Și acum când te uiți pentru întâia oară la viață, te tragi înapoi. Te sperie sângele, te sperie viața. Trebuia să deschizi ochii mai din vreme să vezi ce se petrece cu învățătura ta despre iubirea de oameni, despre pace și curățenie. Nu acum când eu... Asta-i humlă. Hulești și tu de alături celorlalți care...
V-ar supăra să mă așez și eu aici? Poftim. Nu mai știu unde ne cunoaște. De la fabrică, cu moartea lui. Ah, Arion. Da. Vrei să guști? Nu mult am frumos. Eu nu mănânc niciodată dulciuri de niciun fel. Plecați cu trebuie. Iartă-mă. Nu rețin numele dumneavoastră. Donesie, cum să nu? Donesie Micula, dar mi se mai spune și... Miloia, Baci Miloia. Miloia. Pleci undeva? Numai aici până la Gavojdia, la niște neamuri. Mâine am zi liberă, mă întorc poimile dimineață. Dar dumneavoastră mi se pare că sunteți de la procuratură, vă ocupați cu cazul care s-a întâmplat aici la noi. S-au aflat ceva urme, dacă pot să... Ei, da, mă ocup și eu, dar eu sunt din cei mici. Aici au venit domn mari, șef mari care... Și mai aveți mult, că lumea e înspăimântată pe aici. Nici ziua nu mai îndrăznesc să iasă pe străzi. Seara, ce să mai... Da, s-a descoperit ceva. Dar încă se bâșbâie. Așa e când conduc mai mulți. De. Toți vor să poruncească, niciunul să asculte. Cine vrea să fie slugă? Slugă bună și credincioasă. Peste puțin te-am încredințat. Peste multe te voi pune însă. Apoi văd că dumneata nu ești ca... Văd că mai citești și câte o carte din cele vechi. Nu din cele vechi, din cele foarte vechi. Cea mai mare nefericire din zilele noastre sunt popii. Ei strică și oamenii și dreapta credință. De ce nu mai dau oamenii pe la biserică? Se apucă de prostii, de băutură, de femei și de înșelăciuni. Numai și din pricină că... Dar mi se pare că vă supăr cu niște lucruri care... Ba nu, dimpotrivă. Deși e adevărat, Da, mai de mult. În copilărie, să zicem. Ce anume? Când erai mic, mergeai la biserică. Părinții, vreau să zic, te duceau. Da, se înțelege. Ba mai mult decât atât. Fratele mamei mele era preot. Și îmi plăcea să merg la el pentru că stătea la țară. Și avea o șaretă, un cal. Și... Acum... Nu simți câteodată așa, în ceasurile mai grele, un fel de dor. Ca și cum tot ce ai, oricât de mult ar fi, nu-ți ajunge. Tot mai e ceva ce-ți lipsește. Iartă-mă. Dar dumneata vrea acum la anii mei să mă convertești. Să mă faci să cred în Dumnezeu și, în sfârșit, în celelalte. De ce nu? Numai oamenii pun judecată, ca dumneata. Deși aici numai judecata n-ajunge. Judecata înseamnă mult la om, dar numai cu ea omul, oricât de cuminte, n-ajunge la fericire. Mie mi-ajunge judecata pe care o am. Dar dumneata ce crezi? Credința nu e și ea tot un fel de judecată? Uite, dumneata, deși om cu școală, un om cinstit, cu putere multă, nu simți pornirea să râzi de mine, să-ți pocnești mânurile una de alta, să-i îmbați jocură ce spun, deși mulți
ar face-o și au făcut-o. Ăsta nu e un început de credință? Ai vorbit vreodată cu băicuțul, cu Arion? Vezi ce fel de om era? Cum se poate cineva cu atâta minte, cu o inimă atât de curată, de mare, să creadă în prostii? Vezi că nu e bine. Ei, ți-a venit trenul. E în întârziere cu 2 ceasuri. Dar oricum nu-i nicio gravă. Eu stăteam aici în gară pentru că n-aveam unde. Hai să ieșim de aici. Să facem câțiva pași pe stradă. Aici oricum e gălăgie. Mai ales că... Vă deranjăm. Nu, nici pomeneală. Era doamna Pavel, gazda mea. Vrea să te trateze cu dulceață. Am rugat-o să nu se deranjeze. Iartă-mă, le-am întrerupt. Continuă, te rog. Mi se pare că... Niciodată n-am să mă pot ruga destul. Dar noi trebuie să ne rugăm și pentru ceilalți. Pentru cei în care ceilalți? Ceilalți. Toți ceilalți. Și dumneata să faci parte curând dintre aceștia. Crezi că nu știu de ce m-ai adus aici? De ce? Crezi că vreau să-mi bat joc de ideile dumitale? Uite, peste o jumătate de oră îți pleacă trenul. Ai timp să... Unde pot pleca eu? Țara mea e mai mică decât altora. E locul ăsta din jurul mormântului său cald. Acolo unde stă el întins, încălzind pământul cu pieptul lui mare. Băicuțule! Băicuțule! Îmi tot cer să-ți vorbesc despre credința mea. Care-i credința mea, dragă tovarășe Mateiaș, sau dragă domnule Mateiaș, cum ți-e mai... Eu cred cu inima și dumneata cu capul și, bineînțeles, dumneata crezi mai bine, vezi mai bine decât mine, deși te-ai întrebat vreodată câtă sărăcie e în limpezimea asta, când stai singur și ești nemulțumit și scârbit și ți-e dor de ceva anume, ceva de care n-ai nicio nevoie, care nu te-ar putea schimba în niciun fel, dar ceva care ți s-a luat, pe care nu l-ai primit niciodată, deși era dreptul tău să-l ai. Unul din acele drepturi mari, despre care nu știi nimic, despre care nu-ți spune nimeni nimic. Există un cuvânt, tovarășe Mateiaș, un cuvânt pe care dumneata, care le știi atât de bine pe toate, nu-l știi. Există cuvântul iubire. Cuvântul iubire ne desparte de moarte, ne face nemuritori încă din această viață. Iată care era învățătura lui Arion, pe care ești atât de doritor să o afli. Dar viața dumitale cum se împacă cu acest cuvânt? Viața mea. Ce e viața mea în fața lui, care arde mai puternic decât soarele? Eu sunt un păcătos, da. Și așa cum prea frumos se roagă credinciosul înainte de a primi Sfânta Taină. Cred, Doamne, și mărturisesc că Tu ești Hristos, Fiul lui Dumnezeu celui viu, care le-ai venit în lume să mântuiești pe cei păcătoși, dintre care cel dintâi sunt eu.
Eu și dumneata, împreună. Eu sunt cel dintâi păcătos și dumneata, tovarășe, ești cel dintâi păcătos. Și cu cei care nu cred? Focul iadului îmi va înghiți. Vor pieri mereu, vor muri mereu, iar cei drepți vor învia mereu, fără osteneală. Și tu de ce ai ucis? Eu n-am venit să aduc pacea, ci sabia. Va să zic că asta se ascunde în spatele vorbăriei voastre. A principiilor voastre despre umanitate, pace și prietenie. Și în numele acestor principii, ale acestor vorbe, voi vreți să înăbușiți viața, să îngenunchiați omul, să-l umiliți, să-l degradați, să-l înecați în propriul său sânge. Bestie. Nu omul care e muritor și slab, ci cărțile sfinte. Cuvintele lui, principiile lui trebuie să conducă lumea. Ele sunt nemuritoare și tot ce e viu trebuie să le se supună lor. Și tu ai să te supui lor. Și dacă nu vrei să fii silit cu toată înfumurarea și orbirea cu care crezi că poți să fii stăpân pe propria ta viață, pe viața ta măruntă, neștiută. Viața mea măruntă e mai puternică și mai vie decât cărțile voastre în numele cărora omorâți și sugrumați. Libertatea mea și a gândului meu e mai nemuritoare decât armele voastre, ticăloșilor. Individul ăsta cine e? Ele ce mai întrebi? Luați-l de aici. E greață. Îmi vine să vărs. Mai ai ceva să-mi spui acum, Miloia? Ce faci? Scoală-te imediat! Unde te pomenești, ticălosule? Te felicit. Te felicit, Mateaș. Ai să faci carieră. Te felicit. De ce credeți că vreau să fac carieră? Hai. Da, țin minte. Țin foarte bine minte. Era o femeie în doni, o femeie subțire, înaltă, cu părul negru, cu fruntea îngustă, o femeie tristă. Nu știu dacă era frumoasă. Acum însă a plecat împreună cu tânărul acela grav posomorât, care răspundea la numele de Roșca. Tânărul acela vânjos, veșnic îndrăgostit, care a fugit în munții stâncoși din teama livrescă de o eroare judiciară. Sau, poate în sinea lui se credea el însuși un criminal autentic. Ce orgoliu naiv. I-am văzut pe amândoi la plecare. Am călătorit chiar în același tren până adineauri, când eu am coborât pentru că nu mai suportam să văd o pereche atât de posomorâtă sau atât de fericită. Cum vreți să o luați? Bineînțeles, era și fumarea din vagon, atâtea fețe obositoare, obligațiile conversației mondene. Așa că am ales cărăruia aceasta străveche care trece prin tunelul aerului clar. Trebuie să fug cât mai repede din cuibul acesta fericit, unde se povestesc basme atât de sinistre. Trebuie să alerg și să uit cu repeziciune totul. Așa cum aș dezbrăca o haină prea scumpă pentru mine. O haină cu nasturi, lucitori de metal, grei, cu cordoane și gulerul tocit, de catifea. Aceasta e memoria pentru mine. Aceasta e memoria pentru mine, cel fără de memorie. Singura mea noblețe. Această memorie pe care o pierd, din care lunec. Așa cum se zbat peștii cei lungi, să treacă printre pietrele șlefuite ale râului. Minunații mei pești, dragii mei prizonieri,
Cine poate să care în spate atâtea figuri? Atâtea fețe încruntate, zâmbitoare, transpirate, pline de ură. Fața pistruiată a celui licean atât de obraznic și atât de nefericit care era totuși prietenul meu. Sau care ar fi putut să fie, într-un viitor nu prea îndepărtat. Sau fața încremenită a lui Șimonca pe care l-am cunoscut mort. Fața lui Arion, bunicul meu pe care l-am adoptat în inima mea. Deși de pe figura lui se șterg repede trăsăturile și rămâne doar barba lui castanie, de care era atât de mândru. Așa cum rămân oasele și părul din fețele celor ce se scufundă sub pietre, în pământ. Și fața lui Miloia, care ucidea din iubire, cum spunea el. Poate era adevărat. Poate ucidea din iubire, dar atunci, afurisită să fie acea iubire, o spun eu, martorul său, singurul și neputinciosul său martor, prietenul lui Arion, singurul și lașul, neputinciosul său prieten. Sunt prea slab să car în spate atâtea lucruri, atâtea fețe, atâtea ticuri, atâtea gesturi făcute pe jumătate, atâtea milioane de priviri, atâtea sentimente neclare, dubioase, incapabile să se nască. Nici propria mea memorie, nici propriul meu trecut nu sunt de stare să-l tărăsc. La ce ar folosi și cui? Mie? Trecutul, nemaipomenitul, neverosimilul meu trecut, care se afundă atât de repede sub cerul acesta ca o navă încărcată cu lingouri de fier și monede vechi de argint. Trecutul meu minunat, care mă părăsește, ingrat, răutăcios. Trecutul mâinilor mele, al sângelui meu, trecutul meu inventat pe 3 sferturi, trecutul meu, al tău, al dumneavoastră, al domniilor voastre. Deci, încă o dată, 1, 2, 3 și trecutul nostru minunat. Urlați, vă rog, puțin mai tare, chiar urlați. 1, 2 și trecutul, numai trecutul nostru și al nimănui altuia. Nu există un trist mai vesel decât mine, vă jur pe viața mea, gentilomi. Vă jur pe viața mea, gentilomi ai regelui, mușchetari ai regelui, în gardă, împungeți fandați, sfârtecați aerul, fandați, iar apoi cădeți în iarbă cu surâsul uitat pe buze și priviți cerul. Pe viitor trebuie să mă feresc cu toată grija de astfel de trenulețe amăgitoare, copilărești, naive, care pufă atât de caragios și care mă duc în locuri unde se ucide, în care prozeriți fanatici ca Mihuț sau Miloia ucid și sugrumă spunând fraze frumoase, umanitare, unde se ucide în numele iubirii de oameni. E vreo deosebire între aceste crime și altele, între această brutalitate și altele? O crimă făcută în numele unui principiu e mai nobilă, mai umanitară decât o crimă oarecare? Poate exista un om mic, mărunt, în care să zvâcnească o inimă mare cât globul? Eu sunt un om mărunt, dar inima mea e uriașă. Bate în ființa mea ca un ciocan, bate până în albul ochilor, până la orizontul egal. Eu însumi, un om mărunt, locuiesc în inima mea. Singura mea noblețe, singura mea mândrie, inima mea, roșie ca un steag, ca un trandafir îndrăgostit. Inima mea, singura mea armă.